Mulți dintre voi ați așteptat acest moment și eu l-am așteptat la fel de mult. Am pus mâna pe telefonul care v-a ridicat așteptările și bineînțeles v-a stârnit și curiozitatea atât vouă cât și mie. Este vorba de Honor Play. Eu sunt Dragoș de la Cel.ro, hai să nu mai stăm degeaba, să desfacem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe Cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Aceasta este cutia telefonului. Este o cutie albă, iar sigla Honor Play este scrisă cu albastru. Pe laterale nu avem absolut nimic interesant, în afară de o etichetă unde scrie 4 GB RAM, 64 de GB stocare internă, iar culoarea este Midnight Black, adică negru ca noaptea. Haideți să dăm capacul la o parte și să vedem ce găsim înăuntru. La prima vedere suntem întâmpinați de telefon într-o folie/punguță de plastic, care de data aceasta nu este transparentă, este mată, dar voi lăsa telefonul deoparte și vom reveni asupra lui mai târziu. În cutie mai găsim un plic și în acest plic vom găsi aer, maculatură și alte cărticele neinteresante pe care nu le va citi absolut nimeni, și atașat de un carton cheița pentru sertarul SIM și microSD. De asemenea, în cutie mai găsim cablul de alimentare și transfer date USB tip. Da, este USB tip C. Sunt fericit în momentul acesta. Haideți să vedem și ce fel de încărcător avem. Avem un încărcător Huawei Quick Charge de 5V 2A sau 9V 2A. Așadar avem și Quick Charge, avem și USB tip C și cam atât găsim în cutie. Nu mai avem căști. Mi-aș fi dorit să găsesc o pereche de căști sau măcar o husă de silicon transparentă sau nu. Este un telefon care la prima vedere se simte destul de greu. Dacă tot am cheița aici pe masă, haideți să ne uităm și la sertar, care acesta este pe rama din stânga și e puțin cam încăpățânat. Avem un sertar cu un slot hibrid. Hai să ne uităm la e-mail să vedem dacă acest telefon este sau nu dual SIM. Da, este dual SIM, așadar va trebui să renunți la un SIM pentru o memorie sau la memorie pentru un al doilea SIM. Dar, din nou, acesta este trendul, va trebui să ne obișnuim. Pe față avem camera, grila difuzorului și senzorul de luminozitate și proximitate. La baza telefonului avem ceva ce întâlnim mai rar în ziua de astăzi, și anume două șuruburi în stânga și în dreapta mufei de alimentare care țin carcasa pe loc. De asemenea avem un jack, grila difuzorului principal și bineînțeles microfonul principal. În partea de sus avem microfonul secundar, pe rama din dreapta avem butoanele de volum și butonul de power, iar în final pe spate avem două camere, un blitz cu un singur LED și bineînțeles senzorul de amprentă. De asemenea, spatele este făcut din aluminiu, are un finisaj mat satinat, o combinație între acestea două. Îmi place foarte mult, îmi place faptul că logo-ul Honor este acum pus paralel cu muchea telefonului și, bineînțeles, aici, în partea de sus și în partea de jos a telefonului, găsim benzile pentru antena GSM. Aceasta ar fi prezentarea generală a telefonului. Haideți să vedem și cum se simte în mână. Îmi place, este confortabil. Muchea aceasta rotunjită stă foarte bine în palmă. De asemenea, este puțin alunecos, însă nu se compară cu un telefon de sticlă. Cumva, telefonul acesta îmi aduce aminte de Galaxy A6 Plus, deoarece este la fel de mare și are linii de design similare, doar că diferă aranjamentul camerei. Mie personal îmi plac foarte mult telefoanele făcute din aluminiu, aș putea spune că îmi plac mai mult decât cele făcute din sticlă. Per total, este un telefon care îmi place cum se simte în mână, este confortabil de ținut atât în poziție verticală cât și în poziție orizontală. Îmi plac colțurile acestea care stau foarte bine în partea aceasta. Când probabil îl vei ține în această poziție să te joci sau, de ce nu, să te uiți la un film. Arată ca un telefon mid-range, se simte ca un telefon premium în mână și la capitolul acesta eu sunt mulțumit, nu am absolut nimic de comentat. Desigur, avem acest camera bump și în momentul în care îl pui pe o suprafață plată nu va sta drept, se va balansa din stânga în dreapta, însă haideți să nu spunem, sincer, nu mă deranjează acest lucru.
Sunt eu cârcotaș în momentul acesta, dar mi-ar fi plăcut ca în momentul în care pun telefonul pe masă să stea fără să facă acest lucru. Haideți să pornim telefonul și să vedem cum se descurcă, să-l setăm, facem teste sintetice și bineînțeles ne vom juca. Înainte de a trece la capitolul software, haideți să vedem cum stăm și cu hardware-ul. Pentru început avem un display ce măsoară 6,3 inch în diagonală, este un panou IPS și are o rezoluție de 1080 x 2340 de pixeli. Are un aspect 19,5 x 9 și o densitate de 409 pixel per inch. Din punctul meu de vedere, este un ecran care nu este foarte luminos și nu este nici foarte contrastant. În schimb, îmi plac culorile foarte mult și îți dă cumva impresia că te uiți la o bucată de hârtie și este colorată foarte frumos. Și de ce spun lucrul acesta? În momentul în care am un fundal alb și text negru, nu mă dor ochii foarte mult ca la un ecran foarte luminos sau care are o luminozitate mai puternică. Chiar dacă o reglez de aici, contrastul câteodată nu ține cu ochii. Dar la capitolul acesta telefonul îmi place, nu mi obosesc ochii și nu am simțit niciodată nevoia să activez modul Eye Comfort ca să-mi pună un filtru galben. Mergem mai departe către procesor și aici avem de-a face cu un Kirin 970, un octa-core ce este tactat la 2,4 GHz și de asemenea este ajutat de procesorul grafic Mali G72 MP12. Modelul acesta este cu 4 GB RAM și 64 spațiu GB de stocare. În schimb, există și modelul cu 6 GB RAM, dar spațiul de stocare este la fel. Îmi place faptul că se poate extinde cu ajutorul unui card microSD. Haideți să ne uităm și în testele sintetice. Haideți să pornim Antutu. 208.829 de puncte în Antutu, iar în Geekbench 4 1903 puncte în single core și 6692 de puncte în multicore. Deși este un telefon care a ieșit în 2018, este un telefon care are același procesor ca și Huawei P20 Pro. În schimb, nu știu să-mi explic acest lucru, dar la acest telefon, cumva, cei care au dezvoltat software-ul au găsit rețeta perfectă între animație, performanță și managementul resurselor. Și de ce spun acest lucru? Ei bine, când deschid o aplicație, este foarte fluidă animația și nu-ți dă impresia că are lag sau se blochează sau, mai bine spus, sughită. Deși, chiar dacă le cureți din aplicații recente, ele se vor deschide cu aceeași rapiditate și pentru mine este un plus în ceea ce înseamnă experiența de utilizare. Asta combinat cu ecranul și combinat, bineînțeles, cu Emotion UI, care nu-mi place extraordinar de mult. În schimb, eu sunt mulțumit pentru că se mișcă repede și are o oarecare funcționalitate îmbunătățită față de Android stock. De asemenea, în stânga de tot avem Google Feed și, după cum ați putut observa și mai devreme, aplicația de mesaje este cea de la Google și nu cea de la Huawei. Setările rapide au rămas în partea de sus. De data aceasta, stock este un fundal alb cu iconițe bleu turcoaz, așa, nu mai sunt albastre pe fundal negru sau turcoaz pe fundal negru ca în alte modele de la Honor. Haideți să ne uităm și la sistemul de operare. Bineînțeles avem Oreo, doar că avem Emotion UI 8.2.0, nu 8.1.0. Mari diferențe nu sunt, dar probabil este vorba de optimizarea software care stă în spatele interfeței. Deci la capitolul performanță și hardware eu sunt mulțumit, nu este cel mai puternic telefon de pe piață, însă pentru prețul lui consider că oferă mai mult decât majoritatea competiției. Înainte de a ne juca, aș vrea să vă arăt un lucru interesant despre acest telefon. Are o aplicație care se numește Suită de jocuri, în traducere liberă. Imediat cum deschidem aplicația, aceasta recunoaște toate jocurile care sunt instalate pe acest dispozitiv. În cazul în care nu sunt recunoscute, putem să dăm Add și vom putea selecta jocurile sau alte aplicații instalate ca să le adăugăm în acest ecran. De asemenea, avem două opțiuni, Game Acceleration și Uninterrupted Gaming. În momentul în care apăs pe Uninterrupted Gaming, telefonul nu va mai vibra și nu va mai primi notificări. Așadar, vei putea să ai o experiență de gameplay neîntreruptă. Dacă intrăm în setările aplicației, avem o opțiune, se numește 4D Smart Shock. În momentul în care deschidem aplicația, ne arată toate jocurile care suportă
acest mod. Ce face acest mod? Practic, când stai și te joci, vibrează la gloanțe sau atunci când iei ceva de pe jos. Practic, este o experiență mult mai imersivă în joc. Sau, mai bine spus, se aseamănă cu un controller de PlayStation sau Xbox care vibrează. Momentan, singurul joc suportat pe care l-am instalat este PUBG Mobile. Așa că, hai să-l pornim. În ceea ce privește experiența cu PUBG, jocul a selectat setările pe maximum. Așadar, experiența vizuală este mult mai bună față de un dispozitiv cu un procesor mai slab. Jocul nu a sacadat, așa că gameplay-ul a fost fluid și am putut să mă bucur de acest joc fără absolut nicio problemă. De asemenea, în momentul în care împuști pe cineva, telefonul vibrează, însă nu te gândi că vei avea exact aceeași experiență ca un controller de la o consolă pentru jocuri, cum ar fi Xbox sau PlayStation. Haideți să ne jucăm puțin și Asphalt 9. O să pornesc jocul și va trebui să așteptăm puțin până se încarcă. Pentru început vreau să intru în setări. Dau Game Settings, Controls în primul rând, Tap to Steer pentru că nu suport modul nou de control al acestui joc. Haideți să ne uităm și la grafică. Dăm Default, High Quality, bun. Îl dăm pe High Quality, chiar și aici în meniu. Sunt foarte multe detalii pe această mașină, dar nu mă interesează neapărat meniul, cât mă interesează experiența de joc. Îmi place foarte mult grafica, este foarte detaliată, mașinile arată foarte bine, chiar și mediul înconjurător arată foarte bine. Până în momentul acesta jocul nu a sacadat absolut deloc și bineînțeles că trebuie să mă mai enerveze puțin cu tutorialul, chiar dacă am dat skip peste el. Trecând peste acestea, Asphalt 9 mi se pare că se mișcă extraordinar de fluid. Mi se pare că se mișcă exact cum ar trebui pentru un astfel de procesor, fără sacadări. De asemenea avem și motion blur și particule care dispar și apar. Da, îmi place foarte mult experiența cu acest telefon în ceea ce privește gaming-ul. Se încălzește puțin în această zonă, însă nu este foarte deranjant. Per total, la capitolul gaming, mi se pare un telefon foarte bun și dacă ar fi să iau în considerare un factor decisiv, adică gaming-ul, e un telefon către care mi-aș îndrepta atenția. De ce? Pentru că rulează jocuri foarte bine. Chiar dacă nu excelează la celelalte capitole, la capitolul acesta se descurcă foarte bine și îl recomand, din punctul meu de vedere. Haideți să vorbim puțin și despre camerele acestui dispozitiv. Cele de pe spate, cea principală este de 16 megapixeli f2.2, iar cea de-a doua este de 2 megapixeli f2.4 și este folosită doar ca senzor de adâncime pentru efecte tip bokeh și bineînțeles fotografii tip portret. Pe față avem o cameră selfie de 16 megapixeli f2.0. Haideți să ne uităm și în aplicația de cameră. Bineînțeles avem foto automat, video, more, portret, modul apertură, unde pot selecta nivelul de bokeh care este creat. De asemenea, avem și o opțiune cu realitate augmentată, unde pot să pun diverse obiecte pe o suprafață. Vedeți? Și este acest pinguin. Cred că pot să-l pun și în palmă. Hai, vină cu. Sta acolo. Gata. Ce mai avem? Avem un peștișor. Nu. Este același pinguin care pescuiește. Mai avem efecte. Și efecte audio chiar. Foarte groovy. Haideți să mergem în modul portret. Se pare că modul portret este activ inclusiv în modul selfie. Iar dacă facem o fotografie, Cătălin a ieșit foarte clar, eu am ieșit destul de clar, bineînțeles nu sunt cele mai bune detalii din lume, însă este o fotografie care îmi place și mă mulțumește în condițiile acestea de luminozitate. Bineînțeles, aceste moduri sunt mai mult, din punctul meu de vedere, pentru amuzament, dar îmi place că un astfel de telefon are atât de multe opțiuni la o aplicație de cameră. De exemplu, în modul auto avem așa, un fel de Google Lens care este powered by Amazon, așadar dacă punem, ia să vedem, Honor Play, Shopping, Finding on Amazon.
No matches were found on Amazon. Bineînțeles, probabil modul acesta trebuie îmbunătățit, dar există, este asemănător cu Google Lens, Bixby Vision și așa mai departe. Bineînțeles, setările pentru flash, în partea de sus avem Moving Pictures sau Moving Picture, adică pot să fac o poză și câteva secunde pot capta imagine și sunet. Inteligența artificială pentru recunoașterea scenelor. Adică ar trebui să-mi vadă această plantă. Plant. Ok. Hai să vedem ce îmi recunoaște dacă îi arăt cutia. Ok, se pare că nu-mi recunoaște. Text. Ok, îmi place. Momentan a nimerit 2 din 2. Eu sunt satisfăcut cu modul acesta. Haideți să ne uităm în setări. Rezoluția maximă este de 16 megapixeli 4x3. Bineînțeles, avem și control audio, touch to capture și multe alte funcții pe care le găsim inclusiv la telefoanele cu funcții de bază. În modul video sunt curios să văd care este rezoluția maximă. Este 4K 30, dar este 4K. De asemenea, avem și opțiunea de Full HD 60 de cadre pe secundă, Full HD Plus în care îmi folosește toată deschiderea ecranului, dar sunt impresionat că filmează 4K. Haideți să ne uităm la modul Pro al acestui telefon și bineînțeles la More. De asemenea avem Slow Motion, Night Mode, Panorama, Light Painting și multe alte funcții cu care am fost obișnuiți de la Huawei. Vreau să mă uit în modul Pro. Pot să selectez ISO, timpul de expunere, focusul, compensația expunere și bineînțeles balansul de alb. Și metering-ul pot selecta. Sunt mulțumit la capitolul acesta, deși este o cameră mediocră, aș putea spune, din punct de vedere al specificațiilor. Îmi oferă foarte multe funcții cu care mă pot juca. Haideți să ne uităm și la câteva fotografii făcute cu acest telefon. Voi intra în galerie. Imaginile arată mai bine decât preconizam. Pe hârtie, camera foto nu este extraordinară. În schimb, software-ul își lasă simțită amprenta. Cadrele sunt echilibrate, culorile sunt reproduse cu o acuratețe mai mult decât acceptabilă, iar contrastul și saturația sunt foarte bine balansate. Ocazional, camera tinde să greșească expunerea, însă există posibilitatea de a o corecta manual, în modul Pro sau Auto. Mi-aș fi dorit să existe o modalitate de stabilizare, iar diafragma să aibă o deschidere mai mare, pentru a lăsa mai multă lumină să intre. Totuși, aparatul se descurcă bine cu f2.2, chiar și în condiții slabe de luminozitate. Fotografiile în lumină puțină sunt expuse corespunzător, însă vei observa o scădere considerabilă în nivelul de detaliu. Per total, consider că este o cameră bună pentru acest segment, puțin peste medie, însă nu cu mult. De asemenea, cred că este o dovadă bună a asocierii dintre hardware și software. Trag linie și pot spune că nu am, deși aș vrea să am ceva de comentat asupra acestui telefon în afară de preț, care mi se pare un preț corect, dar pentru că sunt cârcotat și eu mi-aș fi dorit să fie, hai să spunem 1500, mai 1600 de lei. Ca alternativă la acest produs, e bine, aici e puțin mai greu. De ce spun chestia aceasta? Pentru că acest telefon încorporează cam tot ceea ce e mai bun într-un telefon până în 2000 de lei. Am o construcție premium, o cameră decentă, o calitate audio peste medie, un ecran foarte bun din punctul meu de vedere și un sistem de operare care este aproape la zi. Bine, sperăm că o să aibă update și la Android Pie. Așadar, ca alternativă, luând în considerare diagonala ecranului, dar și construcția, ai putea alege Huawei Mate 20 Lite. De asemenea, ai putea să-ți îndrepți atenția și către un Asus Zenfone 5. Însă, Asus Zenfone 5 are o performanță ceva mai slabă față de acest model, se aseamănă cu Huawei Mate 20 Lite. Aceste două telefoane au construcții premium și au capabilități diferite și unice, în schimb, nu au putere de procesare ca acest model. Asus Zenfone 5, în schimb, are o cameră ceva mai competentă și ceva mai capabilă față de celelalte telefoane, de asemenea și o calitate audio mult mai bună. De asemenea, mai este un telefon pe care ai putea să-l iei în considerare și anume Xiaomi Pocophone F1. Are ultimul model de procesor, însă nu are o construcție premium, ci este făcut din policarbonat sau plastic. Practic, ai performanță foarte bună, sau mai bine spus un procesor de top și sacrifici camera și, bineînțeles, construcția telefonului. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș și el a fost Honor Play. Nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Pentru că alegerea unui telefon este doar o chestie de gust și, bineînțeles, și de preferință, spune-mi tu ce telefon ți-ai cumpărat din acestea 4 și de ce. Salut!